ziua, mă numesc Tudor Tiberius și sunt în clasa 10-i. Voi prezenta un experiment interesant din legea gazelor. Vom face un experiment simplu pentru a observa cum volumul unui gaz poate fi influențat prin două moduri. Pentru exemplificare, avem nevoie de o sticlă și un balon în loc de două. Un balon este pus peste gâtul unei sticle și observăm volumul balonului atunci când sticla este la temperatura camerei. Dacă încălzim apa din vasul în care se află sticla, observăm următoarele. În primul rând, volumul unui gaz poate fi influențat prin temperatură. Cu cât temperatura este mai ridicată, cu atât are mai mult spațiu. Cum se răcește sticla, balonul se desumflă, își scade volumul aerului din sticlă. În al doilea rând, volumul unui gaz poate fi influențat prin presiune. Când umflu un balon, moleculele de aer din interior se lovesc de membrana balonului. Mărimea balonului depinde doar de cantitatea de aer cu care umflu balonul. În apa fierbinte, volumul aerului crește și balonul este umflat. Dacă punem apă ținută la frigider, apă rece sau apă cu gheață, observăm următoarele. În apa rece, balonul se desumflă. Volumul unui gaz poate fi influențat prin două moduri.